Bună prieteni, eu sunt Nicky Nicole. Și da, săptămâna asta, adică alarte ieri, cred. Da, alarte. Nu ne-au arătat la România au talent, da, nu știu de ce, dar sper să ne arate săptămâna viitoare sau cealaltă sau da. Ok, dar nu asta este esențialul videoului. Am văzut că foarte mulți dintre voi vreți să-mi vedeți fața și cum la România au talent cred că o să ne dea peste câteva săptămâni sau chiar mai multe. Vreau să vă spun ce lucru trebuie să faceți ca să-mi arăt fața. Primul lucru este, vreau să strângem 500 de abonați. De fapt, ba nu. Atunci când o să facem 400 de abonați, eu am să-mi arăt fața. Oricum o să vedeți la România au talent, dar poate nu o să vedeți mai bine și de asta. Iar la 500 de abonați am să mă apuc de un mic vlog despre LPS și da. Și tot la 500 de abonați am să fac un alt canal de vlog. Numărul 2. Vreau să strângem la un video 30 de like-uri și dacă puteți chiar la videoclipul acesta. Numărul 3. Să avem pe canal postate 150 de videoclipuri. Eu am până acum 102 sau ceva genul ăsta. 4. Vreau să mai primim un fan mail. Și 5. De fapt, numărul 5 nu este chiar un lucru pe care mi-l doresc, este un lucru pe care chiar îl fac în momentul acesta. Și acel lucru este: la fiecare video, la comentarii, am să vă întreb ce notă i-ați da videoului pe care l-am făcut și să argumentați de ce i-ați da nota aceea. Iar cea mai frumoasă argumentare de către o persoană în următorul video va fi salutat și vom citi acel mesaj trimis. Și în modul acesta am să vă salut în videoclipuri. Ok, deci cam acestea sunt lucrurile pe care, dacă vreți să-mi arăt fața, trebuie să le faceți. Dar haideți că nu este atât de greu, doar trebuie să dați like-uri, să vă abonați. Aici trebuie eu să postez videoclipuri mai multe și chiar am să fac asta. Să mai primesc un fan mail, da? Pentru că foarte mulți ați vrut și încă mai vreți să mai trimiteți fan mail, dar la majoritatea dintre voi nu prea mă acceptați, deoarece, nu știu, este posibil din anumite lucruri. Odată am mai fost o dată păcălită pentru că cu o persoană am vrut să facem schimb și nu am mai primit, și la fan mail cineva a mai făcut scandalul odată pe alt canal pe care l-am mai avut eu mai de mult și chestii plictisitoare și ciudate. Dar să știți că de acum am să primesc fan mail-uri, așa că vă știu că sunteți foarte mulți care vreți să-mi trimiteți, așa că puteți scrieți la comentarii sau pe pagina noastră. Ok, prieteni, acesta a fost videoul. Dacă v-a plăcut, dați un like, share și subscribe și ne revedem data viitoare. Bye!